domnule primar, bună ziua, stimați consilieri. Ați fost convocați astăzi, 23 februarie 2023, în baza dispoziției 33-17 februarie 2023, la ședința ordinară a Consiliului Local Barcea. Prezența consilierilor este majoritară. Eu, domnul care este motivat și... Este o instruire sub toată săptămâna a fost la Barcea, la instruirii să... Deci, declar deschise lucrările ședinței de astăzi. Înainte de a-i da cuvântul domnului primar pentru a reprezenta ordinea de zi, supus spre aprobare procesul verbal al ședinței de Consiliu din 31 ianuarie 2023. Cine este pentru? Abține? Împotrivă cineva? În unanimitate de voturi, procesul verbal a fost aprobat. În continuare, dau cuvântul domnului primar pentru a reprezenta ordinea de zi. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor economici actualizați și actul adițional numărul 8 la contractul de execuție lucrări pentru obiectivul înființării sistem public de alimentare cu apă în Comuna Parincea, județul Bacău. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor economici actualizați și actul adițional numărul 8 la contractul de execuție lucrări pentru obiectivul înființării sistem public de apă uzată, canalizare, în Comuna Parincea, județul Bacău. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea registrului spațiilor verzi al Comunei Parincea, județul Bacău. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea raportului cu privire la situația gestionării bunurilor care aparțin domeniului public și privat al Comunei Parincea, județul Bacău, pe anul 2022. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de exercițiu bugetar pe trimestrul 4-2022 al Comunei Parincea, județul Bacău. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al Unității Administrative Teritoriale Comuna Parincea pentru ședința Adunării Generale a Acționarilor SC Compania Regională de Apă Bacău SA din data de 27.02.2023. Proiectul hotărârii privind acordarea de compensații în bani medii SVSO al Comunei Parincea pentru timpul efectiv de lucru prestat la intervențiile și alte activități prevăzute în programul serviciului. Punctul numărul 8. Proiectul hotărârii privind aprobarea raportului de evaluare a capacității de apărare împotriva incendiilor la nivelul Comunei Parincea, județul Bacău. Punctul numărul 9. Diverse. Avem suplimentar și raportul de activitate de la SVSU, da? Da, da, da. Este, nu? Da. Punctul... Da, unde nu este hotărâre, se da. Prezintă. Da, da. Da. Punctul da, 10, da. Diverse. Da. Supun spre aprobare ordinea de zi. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? În unanimitate de vot, ordinea de zi a fost aprobată. Dăm cuvântul domnului primar și cuvântul următorului. Proiectul de hotărâre privind aprobarea indicatorilor economici actualizați și actul adițional numărul 8 la contractul de execuție lucrări pentru obiectivul înființării de sistem public de alimentare cu apă în Comuna Parincea, județul Bacău. Dăm cuvântul domnului contabil. Domnule contabil, bună ziua. Pentru obiectivul de execuție înființarea sistemului public de alimentare cu apă în Comuna Parincea, în baza ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47/2022, prin adresa numărul 522 din septembrie 2022, executantul mi-a solicitat ajustarea valorii aferente cheltuielor materiale care doresc că urmează executată existența data intrării în vigoare a ordonanței menționată. Ca urmare, în baza calculelor făcute de către consultant, se propune actualizarea indicatorului economic pentru obiectivul menționat. Documentele ați avut la dispoziție pentru anumite, dacă aveți ceva de întrebat. Aș avea eu. Despre ce indicatori economici vorbim, dacă i-a treia oară când îi dăm bani fără să facă nimic? Nu este vorba, nu ați când le-a dat bani fără să facă nimic. Păi, e părerea cu tine de un primar de că nu se mai face nimic la sistemul de apă. Vreau să întreabă cu curentul că îi pune suflată de acum. Domnul Andreescu. Îi dă bani. Câți bani le-a dat?
Păi dumneavoastră, ați, e a treia oară când faceți. Se actualizează niște indicatori economici, da? Dar asta nu facem noi când vrem noi. Deci asta e legea, așa spune legea, da? Bun. Deci, în momentul când el vine cu o situație de lucrări, da? Când vine cu o situație de lucrări, abia atunci noi îi plătim. Fără situație de lucrări, nu îi plătești nimeni nimic. Păi, dar ce spuneți că, băi, da, ce spuneți că noi dăm ațaba și nu face nimic? Păi, cum, da, dar cum spuneți chestia asta? Cum, păi, cum spuneți chestia asta? Pe ce face ea bani? Pe ce nu face nu ia bani? Păi, da? Nu, dar nu a făcut nimic, dar nu știu. Asta e părerea dumneavoastră. Asta e părerea dumneavoastră. Ce faci, da? Semnat un contract care încheierea lucrărilor trebuia să fie până la sfârșitul anului trecut, nu? De unde știți dumneavoastră chestia asta? Păi este public, domnul primar. Este public? Mai citiți. Păi am citit, da. Mai citiți. Vedeți că suntem în contract, suntem, nu sunt așa, că sunt trebuia și nu ce facem. Mergem așa, picăm pe arături. Cum spuneți dumneavoastră? Păi, din câte observ, da. Nu. Pentru că sunt oameni. Nu e adevărat. Dăm bani, parcă trebuie ținut firma Lupești. Vorbiți pe lângă, habar nu aveți ce se întâmplă. Cum poți să spui că noi îi dăm bani? Care noi? Banii vin de la minister, da? Banii e nicio importanță, așa? Deci noi votăm, da. Să dau bani, deci nu îi dăm. Deci, de unde vine soluția de finanțare? Una la mână. A doua la mână, vedeți că nu ați fost de acord cu bugetul. Deci, pentru că nu ați fost de acord, nu v-ați asumat. Noi când facem un buget, noi trebuie să ne asumăm. Ce facem? Apă, canalizare, drumuri, WC-ul, ce facem noi, da? Dumneavoastră, n-ați vrut să vă asumați bugetul respectiv, da? Începând de azi înainte, dacă dumneavoastră nu vreți ca să vă asumați și tot timpul veniți numai că contra, mă abțin sau refuz, da. Deci nu am nicio obligație. Vedeți că primarul nu se subordonează consilierului local. Da? Consilierul local, ba da, pentru că sunt... Prin subordonare. Consilierul local, primaria. Da, numai un pic. Da, și nu vă mai răspund, domnul Andrieș. Stați liniștit. Haideți să detenționăm un pic situația, că n-are sens. Și să-l rugăm pe domnul Grecu să prezinte un pic. Deci noi acum, cu aceste două proiecte, pentru că o să observați că la punctul numărul 2 intră în discuții și proiectul cu canalizarea, am ajuns la actul adițional numărul 8. În toată această perioadă s-au mai aprobat indicatorii tehnici sau doar economici. Prezint un pic așa, în sumar, cum stau lucrurile. Și domnul Andrieș nu se confirmă. Într-adevăr, nu spune domnul primar, deci nu există să nu se facă lucrări și să se dea bani. Pentru că există niște verici, finanțatorul principal este Ministerul Dezvoltării, deci nu putem lucra fără un control. Haideți să ascultăm domnul... Dar nu poți să spui că noi dăm bani și nu se face nimic. Nu poți spui chestia asta. Ba, da. Ba, nu. Dreptul meu, dreptul tău, dar vreau să vezi că noi chiar așa nu sunt dreptul. Nu sunt. Așa dreptul meu, domnul noastră. Haideți să terminăm un pic, să ne prezinte domnul Grecu și după aceea. Hai, Vasile. Deci, contractul ești de investiții. Calitarea cu apă și canalizarea a fost încheiată într-o anumită valoare, anumită sumă, da? În cazul ordonanței 114, da, s-a actualizat valoarea materialelor. Acum, când ordonanța aceasta, în 4 ani de 2022, s-au modificat prețurile la materiale. Da? Deci, în urma modificărilor prețului acesta, obligatoriu, executantul avea de făcut cheltuieli suplimentare pentru majorările respective. Legislația prevede acest lucru de a putea ajusta valoarea contractelor. Prin urmare, aceasta s-a dorit acum la ordonanța 47 din 2022. Ok. Și ce stadiu sunt lucrările în momentul de față? Anul trecut erau la 60%, anul s-a întâmplat ceva? La alimentare cu apă ajung de 80% și la canalizare mai mult. Nu mai reținut, dar oricum aproape de 90% în zonă de ieri. Și pe ce procedura de achitare este pe următor. Executantul vine cu situații de lucrări, verificate de către legislativ și semnate de dumneavoastră lui, și în baza acestora se capturează și după care se face plata. Plata nu o facem noi de aici, deci noi trimitem toată documentația la minister. Ministerul trimite banii către Primăria Paricea, Primăria Paricea trimite banii în contul executantului. Adică toate plătim noi așa cum vrem noi. Sunt în partea facem de lucrări. Domnul primar, în situația, în stadiul care suntem acum, adică în data de astăzi, ei mai au lucrări la apă de făcut? Domnul ăsta, adică mai avem, da. Restul de care sunt. Mai sunt. Avem de făcut, da. Apa
analize s-au luat, este notabil? Nu, deci problema, deci v-am spus de atâta timp, da. Și spune mai acum la mișto, să mai bag curent, dar nu avem curent. Deci, eu nu pot să plătesc, el e până acum băgat pompele, da? Da. Dați-o voi un pic, da? Da? El vine pune pompele. Eu dacă i-am plătit lui pompele, eu mă duc în pușcărie, da? Eu trebuie să-i plătesc și mă băgat pompa în priză și a început să spurgă apă. Eu dacă plătesc înainte, eu fac pușcărie. De ce? Deci nu-i voie. În momentul când s-o asigurat, stâlpii sunt în curte, că în stația de curare, da? Duce de la Vălei, din centru sat, trebuie să ajunge tocmai la stația de curare. Avem vreo 15 stâlpi care trebuie să... Deci este totul făcut, numai că trebuie să vină să... Ei, momentul... Ei au cumpărat pompile, pe banii lor, da? Așa fac. Li montează. În momentul când e gata curentul, bagă în priză și plătim și noi. Adică trimite la investiții, să trimite banii. Ăsta este. Deci toată instalația. Totul este făcut, da? Instalația principală, da? După ce s-a făcut toată instalația principală și s-a băgat în priză, după aia începem să facem legături la cetățeni. Da? Se recepționează instalația principală prima dată. Deci puțurile de apă sunt făcute. Da? Am avut o problemă, s-au găsit în apă un pic de fier mai mult, dar s-au intervenit prin proiectanți, s-au pus niște filtri suplimentare pentru ferul respectiv. Și apă este potabilă. Și apă este potabilă, nu avem probleme, nu... Deci ce mi s-au spus și nouă, ce documentele care ne vin? Deci noi nu putem să... Ce vreți să le fac, să-i forțez? Și ei, în momentul când fac o lucrare, da? Fac o lucrare de 2-300 de mii, da? Până nu primești ei banii, nu poți să facă și ei tot. Vrei să facă tot odată? Sunt foarte mulți bani. Așa de pe, din lateral sau de afară, din șanț, vezi pe toate, le știi pe toate, da? Când ești aici, nu-ți mai pupă. Nu, era ideea, pentru că v-ați comportat disproporționat. Când s-a făcut asfaltul la Vladnic, știți că ați luat Wall Street, ați trimis la Bacău, ați văzut că nu este conform, i-a trebuit să scoate pietrele afară de drum și așa mai departe. Și aici am fost două măsuri complet diferite, la asta mă refer. Pentru că dumneavoastră ar trebui în mod sigur să vă asigurați că comuna aici are... Domnul Andreș, ți-am spus, chiar pun niște probleme care nu-ți văd interes, nu-ți văd rostul, da? Ce se întâmplă? Da, la fel că a făcut, da? Pentru că nu era conform, da? Nu era conform proiect și confortul a fost, da? Eu aici acum nu pot să mă duc acum, să-ți spun lui țara, pentru că, deci, terenul este predat pe firma respectivă, da? Când se face recepția, da? Atunci discutăm de calitate, deci de calitate, pentru că nu... Sau nu, eu nu se refer de partea PSD-ului și la povul și la toate. Hai, lăsați. Deci, să continuăm. Asta e mentalitatea noastră. Atâta putem, atâta ducem. Da, mulțumim. Da. Aviz comisiilor. Comisia numărul 1, aviz favorabil. Aviz favorabil. Fracția 3. Supunem la vot proiectul numărul 1. Cine este pentru? Să abține cineva împotrivă nu. Împotrivă, domnul Andreea, da? Domnul împotrivă. Ce punctul numărul 2, proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorului economic actualizat și la adițional numărul 8, la contractul de executări lucrări pentru obiectivul înființare sistem public de apă uzată, canalizare, în comuna Paricea de Subacru. Domnul Duiecu. Deci, este aceeași problemă. Și aceeași situație ca la urmă. La fel, adică prin ordonanța 47, în urmărul ordonanței de la adresa respectivă politică, ajustarea prețului la materiale. Cum am zis anterior, prin ordonanța 47, ce a fost ajustat pentru manovre. Situația este similară cu discuții normale. De ce în esență să înțelegeți cu toții studia și materiale? Deci se permite executantului să majoreze cheltuielile pe considerentul că a crescut salariul din economie, a crescut prețul la materiale. Deci am făcut pe manoperă, pe considerentul că între cheltuieli de personal acolo și salariul minim pe economie a crescut și normal că executantul a avut în situație salariul minim pe economie la momentul când a luat contractul, iar acum cu materialele. Materialele știți că au crescut prețul și le permite prin legislație. Deci sunt ordonanțe de guvern care permite executanților să-și ajusteze prețurile cu procentele respective. Adică, vrem, nu vrem, trebuie să le aprobăm, pentru că este legislație specifică. Avizul comisiei... Să dau întrebare, șef. Da?
Domnul primar, v-am sesizat și pe atât de sau când ne-am mai întâlnit, că canalizarea în... Că George Enescu, 17 și 19, nu-i făcută, nu-i legată. Ați zis că verificați proiectul, eu am vrut să vă vorbesc cu domnul Arsenie Ernești. Adică să nu-i dați un pic. Deci eu nu pot să iau, să stau, să iau proiectul, să vedem fiecare elementul ce fac ei, da? Poate pe momentul ăla nu. Dar nu există. Înseamnă că dacă nu fost, deci o să plece, o să vă legați din altă parte. Dacă spuneți că nu trece pe fața dumneavoastră, da? Nu e, da. Deci, dar dumneavoastră aveți chiar acolo un colț. Ăla ce este acolo? E apa. E apa. Ei, dincolo de drumul e canalizarea. Deci, dar dumneavoastră trebuie să face subtraversare, da? Și să ajunge la canalizare, la dumneavoastră. De la Petruz. Mai este planul? Asta intră când faci legături la cetăție, nu acum, da? Deci acum se face. Eu nu am adus ideea să o stradă, deci poate și în capul noastră dacă așa. Da, așa merg, deci nu toți. Nu, deci bă, unii dar, trebuie să adică mai traverseze, să traverseze drumul. Întrebați pe inginer, băle, cum a fost proiectat? Uite, nu, deci spun sincer, nu m-am uitat, dar nu, deci legăturile acolo cum ar veni, da? De exemplu, cum e Petruțul, tu dacă aveți... Nu, trebuie să vină la Petruțul, trebuie să vină țara la Vale, da. Dar nu înseamnă canalizat, văd? Deci pentru legături la cetățeni, da. Dar nu știu acum, să vedem, încă nu poți să... Pentru că știi ce se întâmplă? Nu poți să pui din 10 în 10 metri... Deci astea au... Stați, sunt 50 în 50 de metri. Dacă reușiți, eu vreau să văd, nu-i proiectat. Dar puteți să vedeți în detaliu, luați legătura... Deci, rămâi după ședință și putem un pic, da? Da, dar tu nu-i împreună, ca să nu uit, da? Statul lucrării la canalizare este la fel? Adică mai este cu stația acolo, am înțeles. Stația de privare, da. S-ar putea să mai avem o mică modificare în cățălușa, pentru că este un pod și acolo la podul ăla nu-i dă voi să treci un pic de sub. Sau cum a făcut proiectantul să o lipi de pod, ăștia de la ISC nu sunt de acord cu lipirea de pod, dar proiectantul dă soluția și ei trebuie să o facă pe banii lor, pentru că e greșeală de proiectant, dacă e greșeală. Da. Dar nu știu dacă e greșeală. Da. Avizul comisiilor, Comisia numărul 1, aviz favorabil, Comisia numărul 2, Comisia numărul 3, supun la aprobare, spre aprobare, proiectul numărul 2, cine este pentru, împotriva, deci sunteți împotriva, domnul Andrieș, deci împotriva, domnul Andrieș. Merge comuna înainte. Punctul numărul 3. Proiectul hotărârii privind aprobarea registrului spațiului liber al Comunei Panicea și Dățu Bacău. Știți că la nivel de comună suntem obligați ca să avem registrul spațiilor verzi. A fost făcut registrul spațiilor verzi, ține o minte, era prin 2012-2013, era domnul Ștucă primar. Pe urmă, ne cerut ca să actualizăm, da, că la nu știu câți ani se actualizează, au fost actualizați în 2019 sau 2020. Nu mai știu exact că avem aici. Și avem nevoie de un aviz de la mediu și gata de mediu ne cerut ca să avem registrul spațiilor verzi aprobat cu hotărâre de Consiliul Local. Și de asta au trebuit ca să-l punem. El este făcut, cine vrea poate să-l vadă, cu toate documentele, este făcut de specialist, nu e făcut de noi aici, ca să spunem că e făcut de genoi. Trebuie să ne asumăm că de aici încolo, când va face data viitoare, venim cu spațiu verde mai mult decât avem în proiect respectiv. Și pentru asta trebuie să dăm hotărâre că să aprobăm lucrarea unde este prin spațiu verde, noi nu o să avem voie să construim. Da, ăsta va rămâne spațiu verde pentru totdeauna. Da. Documentația a fost la dispoziția comisiilor, era dosarul, a fost studiat. Dacă mai sunt întrebări pe discuții de tema aceasta, dacă nu, cer avizul comisiilor, comisia numărul 1, comisia numărul 2, aviz favorabil, comisia 3, favorabil, comisia 3, supunem la vot, cine este pentru, abține, împotrivă, nu unanimitate de voturi. Proiectul punctul 4 de la ordinea de zi. Punctul 4. Proiectul hotărâre privind aprobarea
contului de execuție bugetară pe trimestrul 4-2023. 4-2023 cu raportul... Proiectul hotărâri privind aprobarea raportului cu privire la situația gestionării bunurilor care aparțin domeniului public și privat al Comunei Paricea, județul Bacău. Aici trebuie să prezinte domnul viceprimar, dar este plecat la ședință, domnul contabil. Prezentați noastră. Deci este solicită aprobarea raportului cu privire la situația gestionării bunurilor care aparțin domeniului public și privat al Comunei Paricea pentru anul 2022. Potrivit legii 23 pe 1998, privind proprietatea publică și regimul juridic al acesteia, OAT-urile, respectiv Consiliul Local, exercită posesia, folosința și dispoziția fără bunuri care ar trebui să fie public și privat în ministre și în condițiile legii. Raportul a fost prezentat în materialele puse la dispoziție de dumneavoastră, care este specificat clar pe conturi, pe domeniul public și privat, situația domeniului bunurilor din domeniul public și privat. Zis, tu-ți dă oia ca trebuie. Cam asta aici despre subiectul acesta, aștept un... Privetește și din proiectul de la canalizare, partea asta din centru, până la domnul Vaslache la Vale, care duce înspre... Ce era vizul? Spre Târgu Gavac, spre Târgu Vizul. Comisia numărul 1, Comisia numărul 2, Comisia numărul 3, Comisia numărul 4, supus spre aprobare, punctul 4, al unui de zi, cine este pentru, abținere împotrivă, nu mai indicate de lucruri, a fost aprobat. Punctul numărul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 4-2022 al Comunei Paricea, județul Bacău. Domnul Grecu Vasile, aveți cuvântul? Da, în materiale prezentate pe mai depoziție, contul de execuție al bugetului local se prezintă asta. La partea de venit în prevedere totală, care este 5.621.100 și l-a realizat 1.077.000 lei, în procent de 65,91% realizat. La partea de cheltuieli. Prevedere, 14.690.030 lei și executat 1.767.021,29. Executat în proporție de 66,41%. Veniturile și cheltuielile sunt împărțite pe capitole și sub capitole și paragrafe, conform clasificației bugetare. Fond de execuție se aprobă trimestrial, pentru că 31 decembrie este la trimestrul 4. Dacă aveți întrebări. Avizul comisiilor, Comisia numărul 1, Comisia numărul 2, Comisia numărul 3, supunem la vot ordinul pentru cincea lor de cine este pentru, abține, împotrivă, în unanimitate de vot, proiectul 5 a fost aprobat. Trecem la punctul 6 al ordinii de zi. Punctul numărul 6, proiect de hotărâri privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al Unității Administrative Teritoriale de Compania Comuna Paricea, pentru ședința adunării generale acționarilor SC Compania Regională de Apă Bacău S.A. din data de 27.02.2023. Dăm cuvântul tot pe domnul Vedea. În adresa 1.376.27.2023, realizată la OTM și la Paricea cu numărul 669.2023, se arată necesitatea apășării de către toate OATI-urile la proiectul de hotărâre privind stabilirea limitului de reprezentare a reprezentantului legal al OATI-ului, cum la Paricea, cu adunarea generală a funcționarilor, se cei fac piesa, societatea comercială regională de apă S.A. Bacău. Este dată de 27 februarie, este programat în ședință cu următoarele ordine de zi. În ADA CRAP. 1. Aprobarea programului de investiții din resurse proprii pentru anul 2023, conform prevederilor articolului 11 aliniatul 2 litera C din actul constitutiv al CRAP. Aprobarea bugetului de muncă și cheltuieli la societății pentru anul 2023.
conform de vedere la promotul recenetul 2, interacțion din actul participativ acral, obținerea pe sale fizice care va deplini formalitățile de publicitate și înregistrarea hotărârii Cabinei Generale de Hotărâre a Tânărilor la Registrul Comerțului, pe poșta personală care va asigura hotărârea adoptată. La punctul 4, acord divers. Deci, după cum știți, la fiecare ședință, la CRAM și la ADIM, trebuie acordat un dat special pentru participarea la ședința pe care membru al. Știți că asta o facem de fiecare dată, domnul că asta se solicită, asta trebuie să aprobăm. Să aprobăm de fiecare dată. De fiecare dată, da. Punem la vot. Deci, dacă aceste hotărâri, putem vota și noi. Aziți de comisie numărul 1, comisia 2, comisia 3, vă supuneți spre urmare, ne-am învățat cine este pentru, abținere motivă. Punctul 7, proiect de hotărâre privind acordarea de compensații și bani membrilor SVS-ului al Comunei Barincea pentru timpul efectiv de lucru prestat în intervenții și alte activități prevăzute în programul serviciului. Dă cuvântul domnului șef SVS-ului, Tambacostru. Bună ziua! După cum știți, acest proiect de hotărâre a mai fost aprobat dumneavoastră anul trecut. S-a referit asupra lui, acolo mai sunt două puncte în plus, pentru că anul trecut, când s-a făcut referire la valoarea net, știți că salariul este nesalariul plus, salariul net, s-a făcut așa, iar după ce am plătit asta, am plătit voluntarii, domnul, așa e legea, au oprit acolo tările către stat și au mai rămas o sumă de 10 lei, care mi se părea foarte puțin. Deci, o medie de intervenție, să știți, la așa, mai mult de 2-3 ore nu ține la un incendiu. Cam în timpul ăsta se lichidează. Să te scoli la două noaptea pentru 20 de lei, în condițiile în care omul ăla, deci eu i-am dat echipamentul care e plătit de primărie, nu vin cu hainele lor așa. Dar și echipamentul ăla trebuie spălat, trebuie așa, deci el când vine în loc să vină de plăcere, el trebuie să mai scoată banii de acasă. Și acum a venit cu o rectificare, având în vedere creșterea salariului minim de economie, creșterea, am luat în calcul și salariul mediu, deci nu mediu pe economie, s-a făcut un raport între cele două, astfel încât să rămână măcar, deci în mână, este, dacă calculați, între 17 și 20 de lei, nu este mai mult. Iar dacă ne referim la ce s-a plătit pe anul trecut, de exemplu, să știți că mai mult, deci, o să prezint la raport, am avut 29 de intervenții, dar din care cred că numai 6-7 au fost plătite efectiv, pentru că plătim numai alea care îi considerăm noi pe timp de noapte sau ceva, ci pe timp de zi și asta, deci nu ați nimic. Ce e la fel programului de lucru? Că băieții de la primărie sunt timpul serviciului de lucru, dar nu deci dacă participă în ei, deci ar fi ilogic să-i plătești dintr-o parte și în alta, chiar dacă să. Acum știți dumneavoastră, înainte de a cumpăra mașina asta de pompier, știți ce fel de incendii au avut loc la noi în comună și până vinea Bacou cu mașinile lor, știți că ardea casa în proporții de 70-80%. De când am adus mașina asta, tot timpul am ajuns la timp, s-au salvat. Deci singura casă care a fost cea mai cu probleme, care au fost al Gândurescu Dravlani. De acolo am fost anunțați târziu. Când am ajuns la acolo, deja era ars. Ce să mai e? Așa când suntem anunțați din timp, noi plecăm imediat, nu stăm la discuții. Care e cel mai aproape șofer, ăla scot pe mașină și pleacă. Nu există. Și dacă sunt și eu mă urc și plec, dacă băieții plecați undeva la treabă și nu ești șofer aici, eu mă urc, ei de pleacă, surc în mașină și ne întâlnim la incendiu unde este. Eu spun că am făcut o treabă destul de bună și în toată comuna, adică s-au salvat foarte multe locuințe și chiar anexe gospodărești care, știți cum îi pleacă focul de la o afumătoare. S-a dus la casă. De exemplu, am avut când am fost la Francis Lavrani, până la foc afumătoarea, lângă casă, un pic mai avea și dacă se ajungea la casă, dacă mai dura 5 minute. Ducea la casă sau la graș, și aia era. Am ajuns la timp, am salvat, a fost totul ok. Eu spun că nu e mult. Mai ales că anul trecut, când îi dădea telefon de la ISU, plecam la Stuf, la Mirești, stângeam, când ajungeam acasă, sunt din nou că v-a dat foc chiar. Nu? Și toată ziua stai la muncă, noaptea stai la incendiu. Da. Rămâne la plecerea noastră.
Dacă aveți întrebări sau nu. Întrebări. Sunt voluntari. Ce întrebări? Sunt voluntari pe la urmă. Da, dar deci este un caz clar de ceva. Voluntar este să deci, înscrii voluntar, chiar în luni o să avem la fiecare școală și la dumneavoastră, dacă chiar cineva să scrie, deci nu este că eu primesc eu sau ați înțeles, după o anumită lege. Și acolo legea aia încă au foarte multe drepturi. Numai că depinde de puterea Consiliului Local dacă poate să le acorde sau nu poate să le acorde. Eu acolo am pus un cât de cât minim, înțelegeți? Ideal ar fi să fie mai mult decât sunt acum, ca să fie în fiecare sat, să fie aproape la fiecare, ca să știți. Numai că anul ăsta noi am obținut avizul de la ISU, iar consilierul lor zice așa, te avizez dacă corespund din punct de vedere și tehnic și din toate punctele de vedere. Adică, tu ai 30 de voluntari. Dar mie mi-a sigur pentru ei echipamente pentru toți 30 voluntari. Și ați văzut cât costă un echipament și asta și nu e posibilitate. Și am redus la minim în așa fel încât să fim avizați, să nu fim... Pentru că până la sfârșitul anului, deci acum se pune foarte mare, o să pun, de acum acolo mare presiune cu SLSO din cauza și cu cutremurile și cu astea, o să fie foarte multe activități care nu putem să le mai dăm pătite. Cu pregătirea populației pentru cu tremuri, cu o grămadă de... Așa. Și vreau să zic că în județul Bacău sunt foarte puțini avizate și până la sfârșitul anului termen. Dacă nu se avizează, încep cu amiență, deci vreau să zic că cea mai minimă e 50.000. Haideți să punem la vot. Avizul Comisiei. Comisia 1. Comisia 2. Comisia 3. Supunere la votul. Punctul numărul 7, se aprobă în unanimitate. Punctul numărul 8. Proiectul hotărârii privind aprobarea raportului de evaluare a capacității de apărare împotriva incendiilor la nivelul comunei Pancea, județul Bacău. Dăm cuvântul domnului director. Nu, cred, tot domnul Tampa, pardon. Deci, acest proiect de hotărâre s-a întocmit conform prevederilor articolul 13 din litera B din legea 307, care este legea care se ocupă cu apărarea împotriva incendiilor și modificări și completări ulterioare, în care se stipulează că Consiliul Local emite hotărâri în condiții lege cu privire la organizarea activității de apărare împotriva incendiilor în unitatea fiecare cu administrează. Și conform articolul 14 din litera B din ordinul 163 din 2007, pentru aprobarea normelor generale de apărare împotriva incendiilor, se specifică actele de autoritate locală privind apărarea împotriva incendiilor, sunt emise de Consiliul Local și sunt hotărâri sau dispoziții privind modul de organizare a apărării împotriva incendiilor în unitatea pe care o gestionează. Din cauza acestor două motive, au fost obligați. Deci, conform legii, este și obligația Consiliului Local să facem un proiect de hotărâri care, cu privire la organizarea activității de apărare împotriva incendiilor. După materialele ați avut la dispoziție, proiectul de hotărâri cuprinde mai multe capitole, dintre care un capitol este obligațiile, care sunt obligații în general, obligațiile Consiliului, obligațiile primar, obligațiile utilizatorilor, obligațiile salariaților, obligațiile cetățenilor. Alt capitol care am introdus tot din legea 307, informările, activitățile de prevenire, organizarea activității de apărare împotriva incendiului prin enumerarea actelor de autoritate și documentelor care suntem obligați să le documim atât Consiliul Local cât și administratorii sau utilizatorii instituțiilor publice, conducătorii instituțiilor publice. Aici s-a mai specificat deci, investigarea, deci cine anunță, cum să anunță un incendiu, cine îi răspunde, ce anume trebuie să raporteze când observă un incendiu, obligațiile cetățenilor când se observă un incendiu. Dacă ați citit și sigur, ați citit că s-a făcut câteva referiri la modul de resurse de apă. Aici o să mai avem puțin de lucru că nu putem, de exemplu, dacă suntem la Vanic, să venim cu mașina să încărcăm cu apă de la Paricea. Deci trebuie să găsim o soluție ca să fie cât mai aproape de fiecare sat, să avem în jurul lui o rezervă de apă.
De altfel s-au făcut niște regulamente regulament privind fumatul, deci care este valabil atât în instituția primărie, cât și la dumneavoastră, la celălalt. Deci toți trebuie să aveți o dispoziție prin care să reglementați fumatul și lucrul cu focul deschis. Dacă aveți întrebări, deci astea, proiectul ăsta de hotărâri era obligat. Nu l-am făcut cam mult. Punem la vot acum să sunt de vot. Avizul comisiilor, comisia unică. Avizul la vot. Cine este pentru, cine este împotrivă. La... la punctul numărul 9, trecem la raportul de activitate a SNS-ului Pagnicea. Domnul Tambaru. Bună ziua, nu știu dacă l-ați citit, dar chiar dacă l-ați citit, măcar să dăm picuim ceva din el. Deci în anul 2022, serviciul voluntar pentru situații de urgență Pagnicea a funcționat în baza unui regulament care a fost aprobat în hotărârea de Consiliul Local numărul 40 din 27 octombrie 2005. Iar începând cu data de iulie 2022, baza unui hotărâri Consiliul Local numărul 38 din 27 iulie 2020, așa, 2022. Serviciul voluntar pentru situații de urgență și-a desfășurat activitatea sub coordonarea președintelui Comitetului Local pentru situații de urgență și a Inspectoratului pentru situații de urgență Bacău. Activitatea s-a desfășurat în baza legii 307, legii 481, ordinul 712 din 2005, hotărârea de guvern 57 din 2016. Obiectivele propuse pentru anul care au trecut au fost actualizarea documentelor, ținerea avizului de funcționare, eficientizarea activității de prevenire, efectuarea unei exerciții de intervenții și evacuare din unitățile școlare și sedele administrative și asigurarea fondurilor pentru completarea bazei de materiale cu materiale și echipamente și mijloace tehnice pentru desfășurarea activității. În anul 2023 s-au desfășurat următoarele activități. Au avut loc 29 de intervenții la incendii structurate astfel. 20 au fost, 9 au fost în cooperare cu ISU Bacău și 20 au fost făcute propriu. Deci, după cum știți, un incendiu se anunță prima dată la 112. 112 mă sună pe mine, eu când ajung la locul intervenției, ei mă sună și zice dacă au nevoie, am nevoie de ajutor sau n-am nevoie de ajutor sau fost întoarcă mașina, că s-a întâmplat cum a fost la Vladnic, n-avea rost, noi am lichidat incendiu, pentru că nu au fost mari, sunt focus la următoare imediat și am întors mașina la post și chiar atunci era un incendiu la un incendiu de casă la asta, la comuna, comuna ta, așa acolo, și ei curcau păzduri acolo. Sau chiar s-au bucurat că nu au trebuit să mai vin aici. Ponderea resurselor, deci cauzele care au dus la aprinderea, la incendiile astea, au fost în felul următor. De la instalațiile electrice, două cazuri, de la sobe sau alte nesupravegheate, două cazuri, de la un coș de fum umbrat și foc deschis, 22 de cazuri. Adică foc deschis, foc pus intenționat și lăsat nesupravegheat. Foc deschis, deschis în spațiu deschis. În spațiu deschis, da. Sau la nivelul SVS-ului s-au mai executat un număr de 12 activități, 13 exerciții conform planului de pregătire care este aprobat în fiecare an și aprobat și înaintat către ISU Bacău. S-au făcut un număr de 325 de controle, dintre care la 10 la toate unitățile de învățământ, 35 la agenții economici și 7 la societățile la biserici, la cult. În urma activităților desfășurate, cele mai multe deficiențe s-au constatat la persoanele cu stare financiară mai precară. Nu ai ce să le faci decât să intru. Cele mai multe au fost că n-aveau, de exemplu, focul, faci în casă, lua jarul, l-am luat în fața casă. Deci, normal, conform legii, trebuie să ai un spațiu, o groapă, o cutie de tablă, ceva să-l pune acolo, pentru că spațiul ăla o să fie, adică
Jarul ăla, cenușa care aruncă, e posibil să apăja, să producă neplăceri. Iar sau coșuri de fum care sunt pur și simplu strecute prin tavan, prin perete, neizolate, de nimic. Alte activități. S-au făcut pregătirea membrilor să veselinești conform așa, au fost făcut informare publice atât pe site-ul instituției noastre, cât și la fișierele de comună. Începând de anul trecut, am înființat o pagină de Facebook numită ISU Parincea, SVSU Parincea. Am ajuns la un număr de 370 de membri. Intenția mea este să fie măcar unul de fiecare casă, nu de discutat acolo, numai, de exemplu, de pus informări sau dezbatere sau ce vreți. Deci nu este pentru mine special, adică are omul să comenteze ce crede, cum crede, sau să dea indicații, dacă îl consider eu prin avantajul nostru. Cele mai alte activități. S-a întocmit referate de necesitate pentru dotarea de conformitate cu legislația în vigoare, dar aici mai avem de lucrat, de exemplu, la echipamente și asta avem cam la jumătate din capacitate. Noi suntem în de 17 voluntari. Exact. Așa? S-a reușit achiziționarea, echipamente pentru șapte, deci care e pentru mașină, mă referi. Deci este echipat la fel. Mai trebuie să... Bine, tot achiziționarea a două, am propus și am făcut referate, a două turbosuflante, care sunt foarte, foarte eficiente în strângerea incendiilor de vegetație. Deci ne-au chemat, ne-au arătat și adevărul că așa este. Una este să dai cu priciu, când îți bine și cu asta și nu poți să-l stingi, pur și simplu alea parcă dai cu apă, pierde și o să din primul. Da, mulțumim, domnul Bogdan, asta o poți da informat, nu trebuie aprobată din urmă. Faci un pic prezentare, Costin, și pentru activitatea care e luni, da? Dar știi aici, mai nivel Consiliul Local. Activitatea? De luni. De luni. Da. Sau luni. Deci, conform adresei Inspectoratului de Situații de Urgență, săptămâna viitoare este sau organizată de Săptămâna Protecției Civile, pentru că pe 28 mai, în fiecare an, sărbătorim cu Ziua Protecției Civile. Și cu ocazia asta a zis că fiecare unitate administrativă să facă un plan de acțiuni care, prin care să serveze, să facă informări cu privire la această zi. La nivelul SVSU Parincea s-a organizat, se va organiza, de fapt, Ziua Porților Deschide la sediul SVSU, care se va prezenta tehnica, materialele, cu ce-i dotată mașina, un exercițiu de stingere a unui incendiu cu un stingător de primă necesitate și va fi, eu o să-l pun și pe site-ul instituției locatorii și va fi în felul următor. De exemplu, de luni, de la ora 8:30 la 9:30 în curtea primăriei, ca să poată să vină și elevii, ăștia tinerei, acum ăștia bătrâni, așa. Deci te-ai deschis pentru oricine, nu pentru elevi. De la 9:30 la 10, la 10:30 vă fi în curtea școlii Măreni, de la 10:30 la 11:30 în curtea școlii Măreni și de la 11:30 la 12:30 în curtea școlii Vlani. Cu ocazia acestor vor fi distribuite pliante, informații cu privire la cum se comporți la un cutremur, cum se comporți în caz de incendiu. Și alte întrebări sau activități care o să fie. Sau și astăzi, atunci o să putem să preluăm și cereri pentru cine vrea să scrie voluntar sau alte. Da, mulțumim, trecem la diverse. Să scrie cineva la diverse? Da, acum începem un pic la diverse. După cum vedeți, mai avem câteva zile și intrăm în zi de primăvară. Nu, e ultima. Acum e 23. Nu e ultima zi. Așa? Rugănintea mea față de dumneavoastră. Și, da, este o rugăminte din partea mea, dar este obligație față de dumneavoastră ca consilier local că o să înceapă cetățenii cu curățenia. Să îi sprijiniți, să îi informăm, adică să îi explicăm la oameni, să nu mai gunoaiele pe râpi, să... Deci, că aveți
Îi vedeți, trecând la deal la val, îi vedeți prin deal cu gunoaie, îi spuneți că nu îi vine, că trebuie să... Acum știți despre ce este vorba, nu? Toată lumea, cum vine prima oară, începe să-și curăță pomii, să-și mănături prin curte, să nu mai arunce totul la întâmplare pe râpi, să ducă... Da, duci la imagine așa, capturi. Da, deci ce înseamnă urelele, resturile crești de la copaci? Să le ducă frumos, să le depună undeva într-o margine de unde are el proprietatea, că ele cu timpul putrezesc și îl folosești ca îngrășământ. Dar duci acolo, duci unde acolo. Da, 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 dacă nu ne implicăm și noi un pic, normal, da. Sunt foarte mulți care îi spun că e bine așa, dar dacă îi explici odată, tot ce să înțeleg până la urmă. O să avem poliție locală, o să... Deci nu o să începem deodată cu amenzi, cu nu. Poliția asta dăm atribuții de să prevină, să prevină, trăiești după aia, o să înceapă și cu amenzi, dacă oamenii nu vor să înțeleagă. Da, cam asta am avut eu, dacă vreau să vă aveți ceva. Declarăm închisă în lucrările ședinței.